capre de la stână, bună de lapte și bună de lână. Ța, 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 căpriță, ța, joacă acum și nu mai sta. Ța, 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 căpriță, ța, nu mai zaharia țoi. Ța, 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 căpriță, ța, nu mai zaharia țoi, da. Vine capra de la punte, stănuța pe frunte. Vine capra de la punte, stănuța pe frunte. Ța, ța, căpriță, ța, nu mai zaharia țoi, da. Ța, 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 căpriță, ța, nu mai zaharia țoi, da. Ța, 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 căpriță, ța, capra mea din rochia și hrănită cu făinață și din lapte i-a făcut și-am adus-o de vândut. Pah! Băi, Ioane, ce-am greșit? Capră de nemărât, mi-a lăsat un om sărac, fără capră ce mă fac? Capra mea dă de lapte și mânca și eu cu 7. Puteți plânge cât ați vrea. Ce-ați făcut din arpa mea? Hai de bici acum și vă căutați de drum. Poliția o să sosească și o să vă pedepsească. Of, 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 căprița mea, nu mai mișcă din codiță, mi titică capra mea, iar acum iarbă nu mai vrea. Toată iarna te-am iernat, niciun nu mi-ai fătat. Ța, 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 căprița, ța, iar la mormântarea ta și pe popa l-am chemat. Ce v-a trebuit așa? Ce vă s-a întâmplat ceva? Mi-a ucis capra aici și-am rămas fără un pinci. Bucurați-vă îndată, eu voi cumpăra o silată, că sunt negustor de pe, trebuia hrănită e. Ce gândești, cât cer pe ea? 2000 de lei să-mi dai. Cer cam mult pe ea, eu 1000 îți voi da. Cer un doctor, mester mare, să-mi pună capra pe picioare. Ia însă vă ce are capra și apoi vă spune plata. Ce vrei, capra? Apă? Stai și așteaptă mâine, că n-am cu mine bomboane. Dar apoi nu ți-i foame. Ia să-i fac o doctorie. Doctorie de tărie. Doctoria nu ajută, capra nu s-a ridicat. Cred că are o gripă căprească. Capra nu e moartă, dar e leșinată. Of, căpriță, căprioară, cine m-a mai purtat afară? Cum tu te-ai îndurat și pe toți tu ne lăsat? Of, scăpați cine poate, căprioară de la moarte.